Da, normal, îți dai seama. Aia, voi mira. Codrina, nu poți să mai apropii de aici, nu cum mai apropii? Din zoom. Dar în principiu imaginea toată, dar nu. Păi mai vezi? Ai văzut ce Britain? Știi care e sigura problemă? Da. Că vă ficură tot. Ce aici? Încearcă să dormi. Nu mai mișca. Am trebuie să vorbesc tot și acum, nu? Nu mai mișca. Nu te bat tot mocanul, că după aia se termină startul. Filmezi, da? Da. Mocanul stai chiar drept. Bă, Codrin, hai de aici că mă plouă tot, nu mai pot, în sud, frate. Ia de aici. Ia de aici. Au dat și obiectivul, Codrin. Ralo, Ce vrei? vreau să filmezi, ia prostiile astea. Nu vă dau mai așa mâncare, cum mai mă. Mai și varză. Codrin, dar mai filmezi și poate după aia avem să facem poze. Hai să mai avem, Ai carticelul? da. Unde? Cum? Îl am. Ca să stau aici, ne picură? Ia stai, mai stau un pic. Hai, stai, acum stai până la sfârșit. Să nu se pățească ceva de ăsta, dar nu cred. N-ar trebui. Nu mai așa că sunt oameni. Ești de masă, pe la YouTube, da, faci și... Nu m-am dat la așa în capul meu, că tu moară în mama mea. Cum o ca? I would love to be in that, Mom. Bă, dar să mai fac și poze. I'd love to be in it. Ralo, să mai fac și poze. No, fac! No, I would. Silent! I love Mamă, Cătrin, bagi efect. Vino, du-te, vino. Dar unde-i muzica? Mă stau și prea pe aia de la ei. Vreau să mă opresc puțin să șterg obiectivul. Hai că te șterg eu. Hai. Îl șterg, da? Nu, lasă-o. Așa un pic. Hai că acum o filmezi, nu? Îl simt. Faci albastru, cred. Acum ar trebui în pictură. Nu, stai. Fă mocalul. Da, vedere, Marco, dar acum că-mi plouă, mâța asta. Uite, clar, Marco, Mamă, nu vrei să șterg? Este vreun român de aici, s-o priscat. Vrei să zici din nou? Da, uite.
chiar, Aru. Oh! Mamă, ce... Hai mă să șterg un pic obiectiv. Tata,